Salutare, eu sunt Adi. Am făcut azi un canal, propriul meu canal, pentru să fac niște videoclipuri cu Kendama. Dar nu numai, poate cu fotbal, poate Da. cu FIFA sau cu Dream League Soccer. Se joacă el pe telefon. Și acum o să vă arăt niște scheme. Big, small, big, small. Și acum o să vă arăt spike întors. Bun. Acum o să vă arăt cerebel. Adică că nu chiar iasă Dați-l din, pe Teddy. nu chiar iasă din prima. Bun. Dar mă risc. Oh. Față așa ca să fac un pic mai mic Hai că întoarcem. fața. Și acum o să vă arăt din nou cerebel. Dacă iasă, dacă nu. Nu e nimic, încearcă altceva. Acum o să vă arăt un orbit. Orbit. O, din prima. Aproape. Și acum o Bun. să vă arăt un spike. Nu e nimic. De data asta trăsese. Bun. Și acum o să-l trimit pe big. Nu e nimic. Mai încerc o dată. Încă o dată. Și dacă nu reușește, o să fac o altă schemă. Nu, acum o să fac altă schemă. Încearcă de pe base pe big. De cum o să fac aia? Și... Ok, acum o să arăt și eu niște scheme dacă vrea Adi, dacă nu, am văzut, am filmat. Acum o să fac Raul cu Kendama lui niște scheme care Sunt aproape la fel, nu contează că sunt. Adi da. Acum o să filmeze el, faci ca mea sau ca ta? fac cu a mea. Pe mine sper să mă știți de pe YouTube, sunt Raul Vlog and Gaming, subscribe la Slava Adi, Adi Slava, nu știu chiar cum se numește, poate să și-l schimbe dacă vrea. Ok, o să vă arăt de pe big pe small. Ok, încerc un spike. Eu așa învârt cu palma. Bun. Și acum încerc pe base cap. Sau hai pe elefant, poate. Se învârte bine. Nu cred că reușesc. Ok, mai fac ultima, dacă nu reușesc, fac pe base. Ok, fac pe base cap. Nu sunt chiar așa bun ca Adi. Din prima. prima. Ok, pune. Eu am fost Adi, iar el a fost Raul. Nu uitați să lăsați un like, dar ne vedem data viitoare. Pa! Pa!